Salut! Azi o să facem niște aripioare care eu cred că de fapt cele mai rapid și cel mai simplu și se fac destul de ușor, cu puține ingrediente. O să fie, ele s-ar chema, să zic așa, aripioare cu lămâie și piper. Deși nu au doar coaja de la lămâie și puțin piper, care o să-l dăm la final, gustul o să fie mai pronunțat la final, de lămâie și de piper. Deci nu cred că o să folosim sucul de la lămâie, doar foarte puțin, probabil. Am 1,5 kg de aripioare care le-am tăiat în bucăți și le-am tăiat vârfurile. O să folosesc și o lingură bună de muștar. După ce o să pun condimentele astea de aici peste aripioare și le lăsăm să stea 5-10 minute probabil. Aici am o lingură de piper măcinat, o lingură de usturoi, o jumătate de linguriță de sare, o linguriță de boia afumată și aici am un cub de pui. Dacă voi nu vreți să folosiți cub de pui, folosiți condimentul vostru preferat pentru pui. Aici am 50 de grame de amidon care o să folosim după ce se marinează puiul. Să-i dăm o crustă rapidă. Nu neapărat o crustă, dar să-l facem să devină crocant. Pentru că dacă n-am folosit asta, pielea nu prea ar deveni crocantă în ulei. Iar la final, ăsta ar fi condimentul care ar da gustul. Deci după ce am scos aripioarele și tot, aici am o lingură de piper, o jumătate de linguriță de usturoi pudră și coaja de la jumătate de lămâie. Dar vedeți, nu am luat toată coaja, deci să nu ajungeți la stratul alb, că ăla nu prea dă gust, mai mult doar amăreală. Gustul e mai mult doar în partea galbenă. Amestecul ăsta o să-l folosim la final după ce scoatem aripioarele. O să pun în bolul ăsta și o să scuturăm aripioarele, să zic așa, prin el. Poate o să pun și puțină sare peste. Dar deocamdată ce trebuie făcut prima dată ar fi să punem condimentele astea care le-am pus aici, nu știu de ce le-am pus în bolul ăsta mare, trebuie un ăsta mic și invers, ăstea aici în ăsta mare. Dar n-am vrut să le arunc sau să schimb doar pentru video. Și amestecăm condimentul ăsta uscat și îl punem peste pui. Prima dată îl punem peste pui. Muștarul o să-l folosim după aia. Că dacă am pune și muștarul acum, ar fi condimentele separate de muștar oarecum. Poate am putea amesteca muștarul cu condimentele, dar prima dată punem condimentele astea uscate. N-are nimic rămas aici, pentru că ăla o să dea gust la final, nu e nimic crud sau nimic rău. Și acum o să amestec și usturoiul cu piperul și cu coaja de lămâie. Ele au un miros specific, deci din ce am înțeles în Statele Unite e foarte populară rețeta asta. La Wingstop, e un fast food cum ar fi KFC-ul. Și scot tot de aici. Și cred că o să mai pun și un pic de sare doar ca să-i dea un... și să și usuci un pic. Plus că o să-i dea un pic de gust. Dar nu multă sare. Puțin. Și ăsta o să fie coating-ul, adică învelișul în care o să dăm aripioarele noastre după ce le scoatem din ulei. Și o să vă spun sincer cum o să fie. Și probabil dacă e prea uscat și nu ajunge pe tot, putem să dăm și niște suc din ăsta de lămâie. Acum o să, folosind o mănușă, o să masez bine condimentele astea uscate ce le-am pus peste pui. Sper să vedeți bine și să nu fac prea multă gălăgie pentru microfon. Ele sunt foarte uscate în momentul ăsta. Dar așa trebuie să fie, ca să absorbă aripioarele cât mai bine. Și după aia o să punem o lingură bună de muștar. Și o să ajute și aia să maseze toate condimentele înăuntru. Și lăsăm să stea vreo 15 minute. 10-15, cât timp aveți. Ăsta, după cum am zis, e rapid. Într-o oră de la supermarket în farfurie, să zic așa. Dacă vă grăbiți, poate și mai repede. Da, deci cam așa ar trebui să arate puiul. Încercați să-l lăsați uscat, să nu îl faceți
umed sau dacă îl scoateți din congelator sau din frigider și umed, încercați să-l scurgeți bine de apă. Chiar să-l uscați cu un șervețel sau cu ceva. Că altfel nu o să absorbă bine condimentele. Și vedeți că e cam egal dispersat, să zic, condimentul. Cât e egal se poate acum. Să zic așa. Și acum o să-l las să stea, o să încerc să-mi dau mănușa asta jos, fără să o ating, ca să încerc să o și refolosesc. Și se pare că am reușit. Atâta timp cât rămâne curat aici, la capăt sus, putem sufla în ea și își devine la normal. Și o refolosim. Și după 10-15 minute revin și adaug niște olinguri de muștar și după aia o să dăm prin amidon puiul și lăsăm să absorbă și amidonul puțin și după aia le putem prăji. Da, deci au trecut vreo 7-8 minute de când am pus condimentele uscate pe aripioare și o să pun o lingură cam așa de muștar. Încerca să o prăștiați cât mai bine, nu o puneți tot într-un loc. Și o să mă folosesc de mână până la urmă. De mânușă. Ca să mă așezăm acum și muștarul. Muștarul ăsta are un rol înlocuitor de ou. Ca să lipească crusta de amidon sau de făină, ce folosiți. Plus că ajută condimentele să intre mai bine în carne. Și o să-i dea și un gust aparte, deja și miroasă diferit, adică eu schimba mult mirosul muștarul. Și acum cred că o mai lăsăm 5 minute, să zic așa. Și după care o să... Nu trebuie să fie chiar peste tot. Muștarul și stratul de condimente, astea sunt aripioare simple. Și din aia e mai bine să le lăsăm cât mai mult la marinat, ca să absorbă cât mai bine sare, chiar dacă nu au prea mult înveliș. Pentru că o să vedeți, o să rămână la fel ca și acum, doar prăjite. Nu o să pară ca și... Deci nu o să aibă crustă. Crusta o să o dea piperul. Despre care, apropo, am mai pus niște piper grunjos proaspăt măcinat aici, pe amestecul ăsta uscat. Sper că o să dea un gust mai bun. Și mai proaspăt de piper. Da. Deci, mănușa asta și-a făcut treaba. O să las așa să stea carnea, aripioarele. Să schimb mănușa. Și o să vin când le dau prin amidon. Cred că o să torn direct amidonul tot aici pe ăsta și le scutur în bolul ăsta. Dacă aveam o pungă mai mare, puteam să le pun într-o pungă, dar punga asta e cam mică și nu vreau să stau să facem individual fiecare aripioară, că durează prea mult. Și rețeta asta trebuie să fie rapidă. Așa, deci lasă să stea încă 5 minute, după care o să le vedem cum le trecem prin amidon. După care le lăsăm încă 2-3 minute să absorbă amidonul și le prăjim. Și cam aia ar fi. Nu o să servesc cartofi sau garnitură, că sper să fie foarte bune astea încât să nu-mi trebuiască garnitură. Aș putea să fac salată sau cartofi, dar păstrăm simplu. Da, deci puiul ăsta l-am marinat vreo încă 5-10 minute, să zic așa. Și acum, ca să nu facem prea multă mizerie, adică o să facem probabil mizerie, dar ca să economisim timp, o să pun tot amidonul ăsta direct peste pui. Care-i tot până la urmă una, dacă l-am fi pus într-o pungă. Și îl scuturăm. De aia am zis că o să facem un pic de mizerie. Amidonul își găsește locul până la urmă. Doar că o să facem mizerie. Cred că o să folosesc o lingură sau o furculiță ca să-l ajut. Că
că altfel împrăști amidonul peste tot. Dar vedeți, numai un pic l-am ajutat și amidonul deja îl ia. Poate au rămas pe margine lipituri dezlipiți. Și din aia a spus că-s rapide, că ăstea cam așa ar trebui făcute. Pentru că am aflat recent o chestie, adică am auzit o vorbă, să zic așa. Dacă fast food-urile pot să le facă, înseamnă că e ceva ușor. Și noi o complicăm, la fel și KFC-ul și toate chestiile astea. Noi credem că sunt super complicate, pe când ele sunt foarte simple, că le face oricine care e angajat acolo. Nu e ca și cum e ceva special de făcut. Bine, rețeta e specială într-adevăr, adică nu, condimentele contează care le pui și le folosești. Dar în rest, până la urmă, oamenii doar ansamblează, să zic așa. Și normal n-ar trebui să le lăsăm să se lipească așa una de alta. Dar n-are nimic. După cum am zis, e o rețetă simplă și rapidă. Și noi am folosit 50 de grame de amidon ca un zgârcit. Și probabil o să mai pun acum un pic. Nu ca un zgârcit, dar am încercat să măsor și n-am vrut să folosesc extra. Că după aia o să zică lumea că fac risipă. Dar mai punem încă 30-40 de grame. Și cam atât ar trebui să ne ajungă. Să o lipim mult de bold. Aia e toată chestia. Și plus am dat mult pe jos. Vedeți cum e asta, s-a făcut singur, practic. Să nu stăm să dăm individual fiecare prin amidon. Pentru că la un fast food sau la ăsta nu stă nimeni să facă asta. Nici măcar la un restaurant. Decât poate dacă e de 5 stele. Dar în rest sunt făcute așa rapid toate, până la urmă. Și vedem că s-au separat una de alta, care vedeți că sunt încă lipite, cum ar fi astea. Le dezlipiți și amestecați în continuu. Și acum le putem lăsa să stea așa un minut, două, dar nu trebuie mult, să nu se lipească iarăși una de alta. După care le punem direct în ulei. Am uitat să zic de uleiul care l-avem nevoie de prăjit. Dar bănuiesc, sigur știu că v-ați dat seama că avem nevoie de ulei. Și o să-i dau acum drumul la ulei să se încingă un minut, două cât stă astea. Să mă spăl pe mâini și revin când le prăjesc. Da, deci uleiul sunt 5 timp de vreo 2 minute, cred. O să-mi pun o altă mănușă. Și acum o să încep să pun în ulei aripioarele. Una am scăpat-o pe jos, am uitat. Bine că ne-am călcat pe ea. Cam așa ar trebui să arate înainte să le puneți în ulei. O să încerc pe viitor să pun camera să fie mai în sus cumva. Dar deocamdată așa vedeți cel mai bine. Și uleiul e destul de cald, dar o să punem oricum multe pulpe și aripioare, scuze. Și o să se răcească repede uleiul. Cred că o să pun jumate toate aici.
Nu e nici super cald, de fapt, văd că, ceea ce e bine. Pentru că la aripioare nu trebuie să fie cald, foarte cald uleiul, că altfel se usucă la final. Și eu oricum, după ce o să înceapă să clocotească, o să dau probabil spre mediu focul. Miroase bine, să simt ce gustul de muștar, mirosul de muștar. Și sincer, eu cred că o să le pun toate odată. Că oricum trebuie să se facă încet. Și 1,5 kg și am 1 litru și probabil un pic de ulei aici. Ele oricum o să se strângă. Și vedeți cum au rămas toate separate până la urmă. Nu s-a lipit niciuna. Să zic așa. O să încerc să le bat toate acum, dacă tot am zis. Așa fac. Și la aripioare nu-i problemă că le aglomerăm. Că vrem să se facă încet. Să nu se usuce. Mai este loc aici sub asta. Și mai am una sau două. Două. Și am reușit să le băgăm pe toate. Deci 1,5 kg de aripioare. Nu a intrat chiar toate sub ulei, dar facem acum o manevră și intră. Și ele oricum se strâng. Bine, nu pune și voi chiar așa multe. Că nu-i bine. Dar o să fie ok. După ce se strâng un pic și se încălzește uleiul, încă e pe cald. Și o să-l las pe cald, pe maxim, pentru că am pus așa multe, lăsăm pe maxim. Dacă puneți doar jumate, puteți să dați focul pe mediu, să zic. Nu avem grijă că se dă crusta jos, că aici, după cum am zis, trebuie să prăjim doar puiul, nu să facem crustă. Crusta o să vină din condimentele care le folosim, uscate, la final. O să scap de asta până la final și o să mă folosesc de clești. Și le lăsăm să se prăjească în ulei bine, încet, că-s multe, 3 minute, 4, chiar pe o parte. Sau până vedem că începe să devină viguros, mai viguroase bulele. Și atunci ne dăm seama că deja s-a ridicat temperatura și putem să le mișcăm mai mult. Și vedeți că deja cum s-au strâns, toate sunt acoperite de ulei aproape. Și o să se mai strângă. Deci n-am pus neapărat prea multe, să zic așa. Și tot la foc maxim. Revin după 3 minute. Da, deci au trecut vreo 4-5 minute de când le-am pus la ulei. Și deja încep așa să zic nu să se separe, că erau separate și înainte. Dar încă nu sunt gata, după cum vedeți. Mai trebuie încă 3-4 minute să le întoarcem. Pentru că am pus eu așa multe. Dacă voi puneți mai puține, sigur o să se facă mai repede. Dar acum le putem întoarce după 3-4 minute. Vedeți că și-a făcut o crustă frumoasă. Totuși, chiar dacă n-au crustă de pezmet sau alte chestii.
Încercați să întoarceți dintr-un capăt ca să știți ce ați întors. Pe margini de obicei se face mai repede. Focul tot la maxim. Dar fiindcă am pus eu multe, nu prea-ți dai seama. Vedeți cum arată asta pe partea asta. Perfectă pentru sos sau să absorbă condimentele noastre uscate. Dar încă nu-i gata. Mai întoarcem. Și mai lăsăm 2-3 minute și pe partea cealaltă. O să vedeți că se separe și mai mult după ce sunt făcute mai bine. A venit Rex la ușă, trebuie să-i deschid. Deci revin după 2 minute. Da, deci au mai trecut 2-3 minute și vedeți ce vreau să zic, că încep să se separe. Nu ca și la început, chiar dacă erau separate. Acum e alt nivel, dacă avem răbdare. Sau dacă nu punem așa multe ca și mine, mă repet. Voi dacă făceați 1 kilogram, de exemplu, uite cum asta e perfectă de luat. Și mi-am pregătit aici, oricum, niște șervețele de hârtie într-o sită de inox. Și o să încep să le scot care sunt flaturile care cam trebuie să fie gata, care sunt mai mici. Depinde și cum le-am pus, uitați cum arată. Este așa, am un miros foarte plăcut, nu că mă laud, dar este așa, nu știu, lipicioase cumva, într-un sens bun, care o să absorbă mirosul, sosul ăla, pudra aia care am făcut-o noi, scuze-mă, vorbesc. E 10 noaptea aproape. Da, deci o să iau flaturile. După cum vedeți, sunt perfecte și o să se separe. Și pe parcurs ce luăm din ele o să se facă și restul mult mai bine. Care credem noi că, da, sunt făcute oricum în 8-9 minute, hai să zic 10, chiar și toate, chiar dacă am pus prea multe aripioare, s-au făcut bine oricum. O să meargă perfect cu niște sos. Chiar și așa sunt superbi, după cum miroase. Dacă ești în bucătărie după un anumit timp, îți dai seama după miros dacă o să fie bună mâncarea sau nu. Și vedeți că crusta noastră nu s-a pierdut. Nu s-a dezlipit, nu a rămas în ulei, ci a rămas perfect pe aripioare. Mai ales acum când încep să se facă ca lumea. Pușca pielea de pe ea. Și o să închid focul acum. Deci 10 minute maxim. Și acum cred că pot să trec chiar la palete sau cum îți spune la asta. Să le luăm deodată, uitați cum arată. Scurgeți bine de ulei. Și le punem aici. Sincer, și eu am avut temeri, să zic așa, la început, când am văzut că le-am pus toate odată. Dar de ce nu? Pentru că bucătarii adevărat n-ar avea timp să facă fiecare aripioare în parte.
Dacă stai să te gândești până la urmă. Da, deci le scot și pe astea și revin cu o servire. Da, deci cam așa arată. Și le-am lăsat să se scurgă de ulei pe șervețel. Și acum o să transfer toate aripioarele aici. Le torn toate, dar încerc să nu păstrez bucățelele de înveliș care au căzut jos de pe aripioare. Deci ăla încercat să lăsați în bol. Că nu mă o să absorbă piperul. Și sincer, are un miros super cu piperul. Și acum facem tot așa, să meargă piperul pe toate aripioarele. Nu numai piperul, dar și lămâia și usturoiul pudră. Ce tare s-au piperat asta. Dar n-are nimic, că mie așa îmi place. Și acum o să gust să vedem. Încă foarte caldă. Și chiar și bucata aia foarte piperată e super. Și crusta e rocantă până la urmă. Și ariparea încă e suculentă și fragilă înăuntru. Deci vă recomand 100% să încercați. Eu am aici lămâie și dacă tot suntem aici, o să încerc și să pun niște lămâie extra pe una dintre ele. Așa un pic cu 2-3. Să vedem dacă are rost sau nu. Are rost, mai ales dacă vă place lămâia. Doar că poate dă prea mult gust de lămâie. Așa la final. Și cam atât din partea mea, vă recomand să încercați 100%. Și o seară frumoasă. Salut!